Emotivează-ți viața. Emotivează-ți viața este un program de dezvoltare a inteligenței emoționale cu aplicații în viața personală și profesională. În ultimii 15 ani, acest program a fost derulat pentru participanți din diverse industrii: automotive, retail, auto, IT, industrial, marketing, clinici, arhitectură, avocatură, învățământ, ONG-uri și altele. În studierea inteligenței emoționale și în experiența sa clinică, dr. Van Baron și-a adresat următoarele întrebări. De ce unele persoane sunt caracterizate de o mai bună stare psihologică decât altele și de ce unii indivizi sunt mai capabili decât alții să aibă succes în viață? Cu alte cuvinte, ce este inteligența emoțională? Așa cum este definită de dr. Van Baron, este un grup de capacități, competențe și deprinderi non-cognitive care influențează aptitudinea persoanei de a se adapta la cerințele și presiunile mediului. A fi inteligent emoțional înseamnă, printre altele, să fii conștient de emoțiile tale, să ai un respect de sine crescut, să fii asertiv, să fii empatic, să ai o capacitate de a relaționa cu cei din jur, să te poți adapta situațiilor care apar și să poți să-ți menții o stare generală bună, indiferent de condițiile exterioare. Inteligența emoțională este un predictor al succesului și personal și profesional. Acest program are un punct de plecare și 6 module de dezvoltare a abilităților inteligenței emoționale. Punctul de plecare este numit Descoperă-ți potențialul. Acest pas este o radiografie a abilităților personale și interpersonale. Instrumentele folosite sunt printre cele mai bune la nivel internațional și sunt etalonate pe populația din România. Asta pentru a vedea cum arată acești indicatori raportați la mediul românesc. Sunt folosite 2 inventare de personalitate, asta pentru a înțelege cum funcționăm în viața de zi cu zi, acasă sau la serviciu, în relația de cuplu sau în relația cu copiii. Un inventar de motivație care ne arată 17 drive-uri motivaționale non-financiare, un profil al inteligenței emoționale și unul al inteligenței cognitive, un profil al furiei și unul al anxietății. În baza acestor profile, în cadrul unei sesiuni de 50 de minute vor fi explicate profilele și puteți să vă faceți o analiză SWOT personală și profesională, adică principalele puncte forte, primele 3 puncte de dezvoltat, oportunități, talente și riscuri. Adică dacă continuați în același mod, s-ar putea să existe anumite riscuri, fie profesionale, fie legate de sănătate. La ce ne ajută să înțelegem aceste aspecte? Este de a deveni conștienți de propriile valori, talente, dar și despre ceea ce mai avem de dezvoltat la noi și cum se reflectă experiențele care poate au fost traumatizante, cum se reflectă ele în viața noastră de zi cu zi. Un astfel de screening ne ajută să înțelegem cum ne raportăm la ceilalți și ce avem de făcut astfel încât să fim în armonie cu noi înșine și cu cei din jur. După ce a fost făcut acest screening, avem închis punctul de plecare, urmează modulele și sunt 6 module. Primul dintre ele, modulul 1, Emotivează-ți viața. Este primul modul din acest program de inteligență emoțională, care ne ajută să ne consolidăm baza inteligenței emoționale, care este conștiința emoțională de sine. În această călătorie de 2 zile, participanții au ocazia să înțeleagă cum funcționează emoțiile, senzațiile, stările din viața noastră. Cum putem fi conștienți de emoțiile noastre de la exterior spre interior. Înțelegând aceste mecanisme emoționale, nu o să putem neapărat să ne controlăm emoțiile, dar o să putem să fim conștienți și să alegem acțiunile pe care le facem astfel încât emoțiile nedorite să apară din ce în ce mai puțin. Tot în acest cadru putem să conștientizăm deciziile reactive pe care le luăm și să le putem înlocui cu decizii conștiente și proactive. Cum am spus, durata modulului este de 2 zile. Modulul 2. Războiește-te sau iubește-te. În acest modul, călătoria conștiinței continuă.
și vom explora părțile mai puțin conștiente ale noastre, adică umbrele. Ce sunt umbrele? Sunt, așa cum spunea și Carl Gustav Jung, sunt acele părți din noi care nu am vrea să fim. Și din acest motiv, cea mai mare luptă pe care noi o ducem este cu noi înșine. Cum se reflectă acest aspect în inteligența emoțională? El se poate vedea în respectul de sine. Dacă respectul de sine este mai scăzut, probabilitatea foarte mare să existe multe umbre acolo. În acest modul vom explora ce este umbra, cum funcționează, cum ne impactează în viața de zi cu zi, cum o putem integra, că de fapt aceasta este cheia, cum o putem integra și cum putem transforma toate aceste umbre în resurse. Fără a conștientiza aceste părți din noi, adică umbrele, riscăm să trăim o viață inconștientă în care proiectăm pe cei din jurul nostru tot ceea ce nu ne place la noi. Este ca și cum ne-am trăit o viață uitându-ne în oglinzi care ne arată doar partea neplăcută din noi. Acest modul este o invitație de a face pace cu noi înșine și de a ne construi un respect de sine și real și echilibrat. Durata modulului 2 zile. Modulul 3. Cum să ne certăm fără să ne certăm? Acest modul este despre asertivitate sau e un fel de aikido verbal. Fără să fim conștienți de emoțiile noastre, am putea fi mult mai reactivi și nu am putea să fim împăcați, în primul rând, cu noi. Pentru că nu suntem împăcați cu noi, atunci probabilitatea este foarte mare să ne certăm cu cei din jur. Inteligența aceasta emoțională e mai inginerească decât pare. Deci dacă nu sunt conștient de emoțiile mele, n-am cum să fiu împăcat cu mine. Dacă nu sunt împăcat cu mine, n-am cum să fiu asertiv, pentru că totul este o reproiectare. Practic, o abilitate o susține pe cealaltă. Ce este asertivitatea? Asertivitatea se explică cel mai bine prin ceea ce nu este. Nu este agresivitate, nu este pasivitate și nu este pasivitate-agresivitate. Este acea abilitate de a ne susține punctul de vedere fără să fim agresivi, pasivi sau pasivi-agresivi. Așa că în acest modul vom explora comunicările defectuoase din viața noastră, ce nu este asertivitatea și care sunt costurile non-asertivității, cum să relaționăm cu persoanele dificile și cum să fim asertivi. La sfârșitul acestui modul începem să vedem că inteligența emoțională este parte din viața noastră de zi cu zi și este o resursă pe care o putem dezvolta continuu. Durata acestui modul este de 2 zile. Modulul 4. Comunicare empatică. Uneori nu reușim să fim nici empatici, nici simpatici. Ca și credință personală, cred că dacă am fi mai empatici, efectul ar consta în faptul că am putea deveni mai simpatici pentru cei din jur. O să vă rog să nu mă credeți, așa că verificați pe pielea voastră. În această călătorie vom clarifica ce este și ce nu este empatia, cum funcționează empatia, vom învăța cum să deschidem canalul de comunicare cu interlocutorii noștri și cum putem manifesta empatia în toate aspectele vieții noastre. Empatia este cea care ne ajută să existe reciprocitate în comunicare. Și durata acestui modul este tot de 2 zile. Modulul 5. Scuze versus soluții. În viața de zi cu zi avem tendința de a ne văicări, adică de a ne găsi scuze pentru ceea ce nu putem face. Ca de exemplu, nu am timp, nu am chef, nu am bani, nu știu, nu are cine să mă ajute și lista poate să continue. Dr. Wayne Dyer, în cartea sa Fără scuze, menționează că noi, oamenii, ne cam învârtim în aceleași 18 scuze. Pentru mai multe detalii puteți să citiți cartea. Aceste scuze sunt un factor de autosabotaj, deoarece în loc să vedem ceea ce se poate face cu resursele pe care le avem, mintea noastră se concentrează pe ceea ce nu are. Abilitatea din inteligență emoțională care ne poate ajuta să găsim soluții în orice situație este independența. Așa că, în această călătorie vom explora ce este dependența,
independența și interdependența. Vom explora conceptul de locus of control, adică cauzele succesului și insuccesului nostru, și vom exersa cum să transformăm aceste scuze în soluții, după care ne vom face un plan pe care să-l putem implementa în viața de zi cu zi. Cu alte cuvinte, soluțiile problemelor noastre se află în enunțul problemei. Și durata acestui modul este tot de 2 zile. Modulul 6. Viziune strategică. În acest modul vom practica integrarea acestor abilități ale inteligenței emoționale în viața noastră personală sau profesională, pentru că inteligența emoțională este foarte practică, nu teoretică. Dacă în modulele anterioare au fost practicate câte o abilitate separat, în cadrul acestui modul le vom împacheta și le vom practica pe toate odată pe câte un aspect concret din viața noastră, care poate fi sănătate, carieră, relația de cuplu sau relațiile cu copiii. Tot în acest modul vom experimenta cum să luăm decizii conștiente, astfel încât să nu mai reconstruim bucle din trecut, ci să fim proactivi. Adică folosindu-ne de resursele existente și de tot ceea ce noi am experimentat, să putem să creăm noi perspective. Și acesta este ultimul modul de 2 zile. Cu alte cuvinte, emotivează-ți viața, emotivează-ți afacerea. Vă mulțumesc! Gânduri bune tuturor!